Bună ziua, sunt doctorul Cătălin Luca și ne aflăm la Centrul de Terapie Ananda Clinic, unde vorbim despre o nouă terapie, ca să spunem așa, metodă de terapie, și anume terapia cu ozon. Sunt așa numitele băi de ozon. Ele sunt, ce am observat noi, foarte eficiente. Principiul lor de acțiune, ca să spunem așa, atunci când pacientul intră într-o baie caldă, acea căldură a apei permite o deschidere a porilor ființei, a trupului. Și atunci noi introducem această instalație care produce ozon, introducem ozonul în apă și astfel se ozonifică apa, care în momentul în care porii sunt deschiși, apa respectivă nu face decât să faciliteze pătrunderea ozonului prin piele în celulele ființei noastre și astfel se produce un fenomen de ozonificare a trupului nostru. Ce înseamnă asta? Înseamnă că să aducem mai mult oxigen către celule, celulele încep să se oxigeneze și să se bucure de acest surplus de oxigen, pentru că de obicei, datorită faptului că noi respirăm deficitar, datorită faptului că aerul din jurul nostru nu este foarte încărcat cu oxigen, celulele noastre suferă de o lipsă de oxigen și știți că toate procesele biochimice care se desfășoară în structura noastră, în trupul nostru, se desfășoară sub acțiunea oxigenului, ca să zicem așa, sunt aerobe. Și atunci un surplus de oxigen e ca un fel de gură de aer suplimentară pentru celule și astfel le ajută să funcționeze cu mult mai bine. De multe ori am fost întrebat dacă nu se absorbe prea mult oxigen. Nu. În momentul în care există o celula atunci când este sănătoasă, ea are așa numita membrană celulară care permite să se intre în celulă doar oxigenul de care ea are nevoie. Cu alte cuvinte, chiar dacă eu îi dau mai mult oxigen, oxigenul respectiv, când celula este sănătoasă, nu poate intra în mod excesiv în celula respectivă datorită membranei celulare. Dacă celula, de exemplu, este bolnavă, atunci ea își pierde această capacitate de permeabilitate de a regla cantitatea de oxigen care intră în celulă și atunci intră mai mult oxigen în celula respectivă care este bolnavă și astfel e o modalitate de a distruge celulele care sunt bolnave, pe care după aceea organismul, trupul nostru le scoate afară. De aceea există așa numitele terapii cu ozon sau terapiile cu oxigen îmbogățit, prin care noi de fapt hrănim celulele sănătoase cu cât oxigen au nevoie și distrugem celulele bolnave prin acest oxigen care intră în mod excesiv în acele celule și le distruge. Mai ales că, de exemplu, sunt celule bolnave în organismul nostru sau celule tumorale care, unele din ele, de exemplu, sunt anaerobe, adică nu le place oxigenul. Și când noi aducem acest oxigen în ființa noastră, mai mult decât doar respirând, atunci acel surplus de oxigen se duce în aceste celule și le distruge. Și astfel este o metodă atât de hrănire, încărcare, oxigenare, ca să spunem așa, a întregii noastre ființe, cât și o metodă de distrugere a acelor celule bolnave și de eliminare din organism și de distrugere a acelor celule nesănătoase care au tendința să crească în organismul nostru, în formațiunile tumorale și să le distrugem, să le dăm afară din trupul nostru.